păcătoși, să o prețuim și să ne străduim să mergem mai departe pe această cale deschisă în biserica noastră de Părintele Iosif Trifa. Cred că într-o duminică, când eu ziceam și la Cluj, că la adunarea de duminică după masă, la oaste, se prelungește partea de cuvânt din Sfânta Liturghie. De foarte multe ori și Evanghelia și Apostolul sunt atât de bogate în învățătură, încât nu poate Părintele într-o singură predică să le pună în fața noastră pe toate. Și atunci adunarea e un fel de prelungire a Sfintei Liturghii, ca o liturghie a Cuvântului. Și în partea aceasta parcă suntem un pic mai relaxați, stăm mai mult pe scaun, ca și la Sfânta Liturghie. Nu-i totul după un program foarte bine stabilit, dar totuși trebuie să fim foarte atenți vis-a-vis de această slujire sau liturghie a Cuvântului. Și să strângem, așa cum zicea Sfântul Irineu de Lyon, un sfânt din secolul II al Bisericii, că așa cum avem grijă să nu se piardă nimic din fărâmiturile de la Sfânta Împărtășanie, așa trebuie să fim atenți să nu se piardă nimic din fărâmiturile Cuvântului lui Dumnezeu, a Evangheliei, a Apostolului, a Învățăturii Dumnezeu care ne sunt puse înainte. Mă gândesc astăzi la această Evanghelie deosebită și la un aspect aș vrea numai să medităm puțin. Și ne minunăm un pic ce oameni deosebiți au fost acești patru pescari pe care Domnul Hristos se duce și le cere întâi bărcile să vorbească din ele și apoi prin Andrei, Petru, Iacob și Ioan. Ce oameni hotărâți, ce oameni foarte, foarte bine așezați. Nu știu dacă noi ne gândim la ei. Primele lucruri este oarecum comune cu toți oamenii. Domnul Iisus Hristos îi cere lui Petru corabia să vorbească în ea mulțimilor. Clar că orice om, cât de cât unuț așa, nu se întâmplă nimic, oricum ei spălau mrejele, plasele, ia Doamne și vorbește. Și vorbește Mântuitorul Hristos din corabia lui Petru. Erau mulți oameni acolo, probabil că ei știau, sigur știau ceva, acești ucenici, Petru, Andrei, Iacob și Ioan, știau despre Domnul. Spălându-și mrejele, nu fac gălăgie și sigur ascultă și ei Cuvântul Domnului, și după aceea știm că Domnul încheie și zice lui Petru, nu, acum mânați la adânc, mergeți mai în iapa adâncă și aruncați mrejele să pescuiți. Aici, iar vedem pe Petru, eu zice, totuși foarte înțelept. Și până la un punct uman, zice, Doamne, toată noaptea ne-am trudit, n-am prins nimic. Erau pescat de meserie. Acum, după ce fost aici atât au fost, pe câteva mii de oameni îl urmau pe Domnul Hristos. I-ai vorbit. E și o vreme nepotrivită. Nu prea avea rost să mai pescuim. Dar Petruș frânge fraza. Și încheie cu la cuvântul tău voi arunca mâneajă. Și ia ce știm ce se întâmplă. Se duc, aruncă mrejile, nu le mai pot. Trage bărcile la țărnă, cu greu, e mulțimea peșilor pe care i-au prins. Cred că în toată viața lor de pescar nu au prins atâția pești. Și acum iară vedem pe Sfântul Apostol Petru cu un răspuns atât de luminat. Să aruncă în genunchi la picioarele Mântuitorului și zice, Doamne, du-te de la mine că sunt un om păcător. Deci, noi poate că puțini oameni ar fi fost așa de categorici în răspunsul lor. Majoritatea ar fi încercat o colaborare. Doamne, dacă vrei, eu îți mai închiriez corăbioara. Când vrei, unde-mi că vin, unde zici
și ți-o las să vorbești mulțimilor din ea, facem înțelegere, merge bine cu tine, uite câți pești a prins. Dar Apostolul Petru era mult mai aproape de Dumnezeu, mult mai sincer decât lumea asta a lumii afaceriștilor. Și atunci zice, eu sunt un păcătos. Doamne, du-te! Nu există nicio posibilitate de legătură între mine și tine. Tu mi-e clar acum că ești Sfântul lui Dumnezeu și eu sunt păcătosul cel mai păcătos, așa că du-te de la mine. Du-te! Nu am cum să stăm împreună. Eu păcătos și tu Sfânt. Nu se poate. Nu încearcă deloc o cale de mijloc. Doamne, mai vii când am nevoie, te mai chem, ne mai întâlnim. Nu. Du-te, Doamne, că eu sunt păcător. Și foarte hotărât aici sunt Apostolul Petru, foarte hotărât în conștientizarea păcatelor lui. Și în smerenia lui. Foarte. Și asta îl face și faptul că era așa de treaz la minte, așa de lămurit. Că e păcătos. Și pe de altă parte, că Domnul Hristos e Sfântul Sfinților. Încât când Domnul Hristos zice, nu, Petre, nu mă duc eu la tine. Tu vii după mine. Și de azi încolo te fac pescar de oameni. Petru și ceilalți au lăsat totul și l-au urmat pe Iisus. Probabil că noi ne-am fi pus întrebări și lumea de astăzi. Foarte puțini oameni mai au atât de multă înțelepciune, sunt așa de adunați, de hotărâți, încât să poată, vedeți, în chestii de minute. O decizie care a schimbat total viața Sfinților Apostoli și istoria lumii. O lăsat totul și l-a urmat pe Domnul Iisus Hristos. Nu s-au gândit, sau poate s-au gândit, dar au găsit imediat răspunsul. Ce-o fi cu noi? O mai bea ce mânca? Păi din moment ce am prins atâția pești în câteva minute, cu Hristos nu se pune problema că nu avea ce mânca sau cu ce te îmbrăca. Ce-o fi cu a noștri? Păi le lăsăm pești ăștia și să descurcă tata, mama, toți, cu atâția pești fac bani și să descurcă cât trăiesc. Probabil că le-o fi gândit, dar au găsit imediat acea soluție prin care se poate asculta 100% de cuvântul Domnului Iisus Hristos. Și s-au schimbat total. Dacă știm în acapistul Sfântul Apostol Petru și Pavel la Sfântului Ioan, citim acolo, bucură-te că lui Hristos cu multă râvnă de la început ai urmat. Bucură-te că lumea pentru Hristos ai lăsat. Dintr-o dată, a lăsat totul pentru Hristos. Și să știți că n-a fost degeaba. Au ajuns, chiar dacă a lăsat lumea pentru Hristos, lumea, prin Evanghelie și prin Biserică, au ajuns la bună stare și la o stare de neimaginat. Problema acum la noi e că suntem oarecum de cealaltă parte. Adică am câștigat mult cu Hristos, s-au umplut bărcile de pești, conturile de bani, s-au urmărit casele, când zicea fratele Sile, acum 40 de ani aici nu erau multe locuri, erau case, erau numai cărări. Deci foarte mult s-a schimbat lumea în mine și zicem, Doamne, știi ce, e destul. Ți-am dat un pic barca, ai folosit-o puțin, ne-ai răsplătit cu asupra de măsură, foarte bine, da? Du-te și caută-ți alte cinici, că noi rămânem aici cu ce-am câștigat până aici. Mai departe nu vrem să mergem. Destul. Problema e acum, nu vă interesează și pe prea mulți, că nu se poate așa cum am vrea noi. Adică, uitați-vă, Europa, America, au ajuns la niște niveluri de bunăstare, începând de acum, nu știu, 50-60 de ani, foarte mari. Diferențele între cum se trăiește la noi, cum se trăiește în Africa, sau în Asia, în India, în China, sunt foarte mari. Adică noi se trăiește foarte bine. Și zic am un analiștii că nu o să scăpăm de imigranți. Pur și simplu a aflat lumea că la noi se trăiește bine și așa cum românii făceau tot ce se poate mai de mult ca să plece în America, așa fac acum mulți prin zonele foarte sărace, ca
ca să vină în România, în Germania, în statele astea, care cândva au urmat 100% lui Hristos. Vin pentru bunăstare. Nu ne gândim noi să mergem să ducem vestea bună, nu vrem să fim ucenici apostoli a Domnului, cum au vrut ei. Am vrut numai partea asta materială, dar ce facem acum? Că vin ei. Dacă mergem prin Cluj, mereu întâlnim oamenii cu altă culoare a pielei, care duc mâncare, care duc o bicicletă, care uită la oare ce-a cers. Ăștia mi-au adus, oarecum până la tot Domnul, că Domnul mi-a adus bunăstarea care i-a atras pe ei aici. Aș vrea să închei și cumva să încercăm și eu și frățile voastre să ne punem un pic pe gândul bun, să vedem unde avem de lucrat, sigur avem, cel mai mult am eu, pentru a fi acei oameni înțeleți, hotărâți, smeriți. Și cât erau de simi, erau pescari, n-aveau nicio școală, n-aveau nu știu ce, cu ce să se laudă. Dar ce oameni hotărâți au fost acești Sfinți Apostoli, și cred că chiar a trebuit să ne rugăm, să ne rugăm lor să ne ajute. Să ne ajute cu rugăciunile lor, acolo, lângă Domnul unde sunt, ca să putem să ne adunăm și noi. Mai exact avem și pe Sfântul Siluan Atonit, un Sfânt aproape contemporan cu noi, a trecut la Domnul în 1938, în același an în care a trecut și Părintele Iosifa. Un Sfânt deosebit, care tot așa, foarte hotărât, de la începutul vieții l-a urmat pe Domnul Hristos, și a ajuns să fie mângăiere pentru toată lumea. Nu există om, orice confesiune ar fi, să pună mâna prin rugăciunea Părintelui, a Sfântului Ioan Atonitul, și să nu găsească în cuvintele Lui mângăierea iubirii și a smereniei Domnului Iisus Hristos. Pentru că a fost un Sfânt oarecum providențial, special lăsat lumii în vremea noastră și pentru vremea noastră. Cu rugăciunea lor să ne ajute Domnul să venim și noi mai câtă ceea ce ne vrea Domnul Hristos, ca să putem urma ca și acești Sfinți aleși ai Lui. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului. Amin.